Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Semnele primăverii. S-a încălzit afară, semn că vor începe lucrările în grădinile mici și mijlocii. Așa cum fac și eu azi. Sunt cu toată familia și ne apucăm de treabă. Chiar dacă la mine un adevărat dezastru, sunt în șantier de vreo 2 ani de zile. Dar asta nu mă împiedică să fac niște pauze mici în care să continui seria de materiale, așa cum v-am promis, în care discutăm despre ramurile de rod la specia semințoase. Și dacă materialele anterioare am discutat despre ramurile de rod în devenire, adică acele ramuri care nu ne dau rod în anul în care noi aplicăm tăieri pomilor, astăzi a venit momentul să discutăm despre cele mai importante ramuri și anume despre ramurile de rod propriu-zise. Adică acele ramuri care ne dau fructe chiar în momentul în care noi aplicăm tăieri pomilor. De fapt și de drept în sezonul în care noi aplicăm tăieri pomilor, vom avea fructe de la aceste ramuri despre care vom discuta în materialul de azi și în materialele următoare. Din punctul meu de vedere este foarte important să cunoaștem particularitățile acestor ramuri pentru că ele ne înnobilează nouă pomii cu fructe. Necunoscând anumite particularități, noi putem interveni involuntar în coronamentul pomului și putem elimina, deteriora, îndepărta aceste ramuri, ceea ce ar duce la un dezechilibru din punct de vedere al pomului și mai ales al fructificării acestuia. Spre exemplu, țepușa, cea mai importantă ramură de rod din punctul meu de vedere, despre care vom discuta și în materialul de azi, nu se taie sub nici o formă. Din punctul meu de vedere este cel mai important aspect la un pom fructifer. Bine, sunt anumite cazuri atunci când intervenim după 6-7 ani la niște vetre de rod mai vechi, în care putem elimina o parte din aceste țăpușe. În schimb, ele nu trebuie eliminate din pom sub nicio formă, decât atunci când facem normarea rodului, când o să discutăm într-un alt videoclip despre asta și tocmai de aceea vreau ca materialul de azi și celelalte materiale să vă exemplific toate particularitățile acestor ramuri pentru a ști cum să interveniți corect și mai ales să le recunoașteți. Și astăzi vă voi prezenta care este țăpușa, cum arată ea, unde o întâlnim în coronament, ce acțiuni putem face noi pentru a stimula pomul să creeze aceste elemente structurale de fructificare, dar mai ales cum anume le recunoaștem, unde le întâlnim, pe toată suprafața coronamentului și multe alte detalii. Așa că luăm camera și cel mai bine exemplificăm pe un pom unde vom discuta tot ceea ce trebuie să știm despre țăpușă. Și mai întâi de toate, haideți să vedem cum anume arată o țepușă. Iar aici aveți exemplu clar de țepușă. O vedeți? Am putea spune că seamănă foarte mult cu un pinten. Aceștia de aici sunt pinteni. Dar ce diferențiază țăpușa de pinteni este că țăpușa prezintă un mugure mixt. Acesta din vârf, de aici. Acesta este un mugure care va genera o rozetă de frunze și totodată flori, respectiv fructe. Spre deosebire de pinten, care acesta nu are prezent un mugure mixt în această terminație, pentru că, după cum știți, semințoasele în general fructifică în părțile terminale. O să discutăm detaliat și despre acest aspect. Dacă comparați puțin mugurele acesta, terminal de la țăpușă, cu un mugure de la acest pinten, o să vedeți că acesta este ascuțit, iar acesta este bombat. Așa putem face și diferențierea la mugurii de rod. În principal, noi le găsim sub niște dimensiuni cuprinse între 5 și 15 cm aceste țăpușe, dar în unele cazuri le putem găsi și mai lungi. Și o să vedem imediat unde anume apar ele. Deci, cam așa arată o țăpușă. Ați văzut cum arată, nu? Pun pariu că acum oricine poate găsi o țăpușă în coronamentul unui pom, dar mai important poate face diferențierea între un pinten, o țăpușă sau orice altă formațiune. Tocmai după acel mugure terminal care este mai bombat, este un mugure mixt care ne vor da flori și respectiv fructe. Aceasta fiind și diferența între ramurile de rod în devenire și ramurile de rod propriu-zise. Ramurile de rod propriu-zise întotdeauna prezintă acești muguri terminali, acești muguri mixti care vor da naștere inflorescenței. Foarte important, eu v-am spus că țăpușa, din punctul meu de vedere, ar fi una dintre cele mai reprezentative, cele mai importante ramuri de rod din interiorul unui pom. De ce spun acest lucru? Pentru că țăpușa, din punctul meu de vedere, este omniprezent. Ea poate fi întâlnită pe scheletul pomului, pe ramurile principale, pe ramurile secundare, pe ramurile vegetative cărora le-am făcut o anumită tăiere și în anul 2 poate apărea chiar această țăpușă. Pe vetrele de rod, pe bursele de rod, pretutindeni, țăpușa este omniprezentă în coronamentul unui pom. Vreți să vedeți unde este? Haideți să luăm camera și să vă arăt. Ia uitați ce frumoase sunt aceste țăpușe din această bursă de rod. Vedeți? În acest caz, țăpușa este prezentă
pe o subșarpantă, vedeți? Ca să nu mai vorbim de această țăpușă care a apărut în vârful unei zmicele în anul 2. Aici avem zmicea și porțiunea aceasta este țăpușă. Ia uitați, o întâlnim chiar și pe această vatră de rod. Uitați, țăpușă, țăpușă. Chiar și pe ramuri principale, așa cum v-am spus. După cum vedeți, o întâlnim chiar și pe ramuri de schelet, așa cum v-am spus. Ați văzut? Ea poate fi omniprezentă în coronamentul unui pom, atât pe axul pomului, atât pe ramurile principale. În vârful acelor zmicele, creșterea de-al doilea an este reprezentată de o țăpușă. Dar știți ce este cel mai special la această țăpușă? Este că ea poate lua naștere atât din muguri axial, dar totodată poate lua naștere și dintr-un pinten, spre exemplu. După evoluție de câțiva ani de zile, pintenul acela poate dezvolta o țăpușă care devine o ramură de rod și așa mai departe. Totodată, țăpușa se va îngroșa la bază și va da naștere unei burse de rod, despre care vom vorbi în alte materiale și o să vedeți cât de importantă este această formațiune. Ne-am înțeles. O găsim omniprezent, am văzut cum arată, prezintă mugure florifer în vârful ei, în partea terminală, este prezentă și poate lua naștere sub toate formele în coronament și cel mai important, nu o tăiați niciodată dintr-un pom decât atunci când umblați la vetrele de rod mai bătrâne de 5 ani de zile, dar o să detaliem asta într-un alt material. Și până la următorul videoclip, atunci când vom discuta despre nuielușă, eu vă doresc toate cele bine și nu uitați, țăpușa, cea mai importantă formațiune de rod din pomii dumneavoastră. V-am pupat!